Bună ziua, eu sunt Kilo și astăzi ne jucăm Team Fortress 2, este e primul episod. Team Fortress 2, bun. Ne facem pyro, intră în mod. Leo, hai cu mine, dacă vrei. Bun. Noi avem acest sound cu asta. Așa. Și o să vă arăt o șmecherie. Nu mă poate nimeni pe mine. Asta e fai, da? Și puteam să omorâm cu acest sound, mini sound, nu pot să zic sound. Și uitați ce o să facem. Așa. Auci. Am dat greșit. Hai mă, nu pus un cartul. Trebuie să câștigăm, dar uitat. Eu. Uitați, și așa, bum. Au, bum. Eu vreau să-l pusez. Am și acum de pușoară. Așa. Cineva ne strică distracția. O, lasă, boss, că vin eu cu... Uite, sunt pregătit pentru spy. Spy vine, dă una în cap, am capta. Spy vine, dă una în scut. L-am luat când era invizibil, l-am luat când era invizibil. Glumesc, asta nu te ajută cu nimic. Și că ești în urmă, Bă, i-am dat headshot și n-a murit. stai că pe el, văd mai n-a dat. You suck! Ooh, yeah, you were scary. That's a freaking Batman. Trecem și noi. Așa. Ca să ne facem cu... Bun, ne facem... Demo. Așa. Și ne luăm ce-n luăm. Gata. Mai am unul viață, mi-a frică. Dacă vreți, puteți să fiți prieteni cu mine. Mă cheamă Kilo Games pe Skype. Și putem să vă... Cine îl cheamă rare și tu? Ce? Ce zici, Leo?